dragi telespectatoare, dragi telespectatori, vă salutăm de aici, din studioul Credo TV, de la Cluj-Napoca și avem bucuria să vă invităm să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Pentru Noi Femeile. Alături de mine, în studio, se află doamna Lidia Șchiopu din Timișoara, o adevărată pionieră a lucrării cu femeile în România și printre româncele din diaspora, o doamnă care de 30 de ani se ostenește să ucenicizeze și să investească în femei. Bine ați venit, doamna Lidia! Bine v-am găsit și mă bucur să împărtășim din ce Domnul a făcut în viața noastră de-a lungul anilor. Mulțumim că ați bătut drumul acesta lung de la Timișoara la Cluj și obositor. Da. Știm că ați făcut-o de dragul femeilor care la rândul lor vă apreciază, toate cele care vă cunosc și pentru care sunteți o mărturie și o încurajare că se poate lucra în împărăția lui Dumnezeu chiar dacă suntem femei. Și de dragul Domnului să împărtășim lucrările Lui. Așa să fie. În primul rând, sunteți soție, mamă și bunică și aș vrea să ne împărtășiți despre această cea mai frumoasă realizare, cum spune Benone Burtescu, cea mai frumoasă minune care a ieșit din mâinile lui Dumnezeu și de care ați avut parte și dumneavoastră și aveți. Povestiți-ne câte ceva. Da, sigur că aș începe cu rolul de bunică. Asta e cel mai nou în viața Ultimul mea. Titlu. Și nu degeaba se spune că nepoții îți schimbă viața. Cu adevărat îți schimbă perspectiva și se schimbă multe în viața unei femei atunci când devii bunică. În sensul că întinerește, nu? Încă sunt în studiu să văd care sunt motivele pentru care... Este o alt fel de relație între bunici și nepoți decât o are o mamă cu proprii copii. Când o să descopăr mai multe motive, o să împărtășesc. Sunt căsătorită cu Dorel de 46 de ani. Mulțumesc și înainte. Întotdeauna am spus și continuu să repet, Dorel este o mare binecuvântare, este darul lui Dumnezeu pentru mine. Și pentru că ai amintit de lucrarea care o fac, aș putea spune că o facem împreună. Dorel este cel care pur și simplu facem echipă. Dacă el nu m-ar sprijini, nu m-ar încuraja, nu m-ar ajuta, chiar că n-aș putea să fac ceea ce Dumnezeu m-a chemat să fac. Asta o știu toți cei care vă cunosc. O știu toți, da. Așa de mult o știu încât am fost ani de zile în urmă la Suceava și pentru că era distanța mare am călătorit cu trenul. De obicei cu Dorel, el conduce și am ajuns acolo și femeile un loc să-mi zică, bine, în timp ce mă îmbrățișau, un loc să zică, bine ați venit sau așa, singura întrebare care mi s-a pus a zis, unde e fratele Dorel? Deci erau așa de obișnuite cu prezența lui la întâlniri. Da, apreciez tare mult sprijinul lui. Avem 4 copii, Dumnezeu ne-a binecuvântat cu 2 băieți, 2 fete, i-am făcut la tinerețe, deci acum copiii sunt mari, cel mai mic are 36 de ani, cel mai mare 45 și fiecare are câte 2 copii, deci am 8 nepoți. Frumos. Și în vremea asta chiar caut să-mi înțeleg rolul de bunică și în ce mod pot să mă investesc în generația nepoților mei. Și știu că nu o faceți numai în familie investiția, ci o faceți în mare măsură în femeile din această generație, femei din România, din diferite zone, din diferite biserici și femei din diaspora. Și gândindu-mă la dumneavoastră, mi-au venit în minte niște cuvinte. Unul este al lui Seneca, care spunea că oamenii învață învățând pe alții, și a unui alt autor, Bruce Hyland, care este și antreprenor și speaker, care spune niciodată să nu te oprești din învățat. Și m-am gândit că la mentalitatea care era mai de mult mai puternică în România, acum începe să scadă, parcă aceste îndemnuri nu s-ar fi referit la femei, pentru că femeia, după ce devenea soție și mamă, avea așa de multe responsabilități și întotdeauna era invitată și o făcea de bunăvoie să se sacrifice și să lase întotdeauna pe alții să aibă timp de studiu, pe soț, pe copii, și nu prea investeau femeile în ele. Dar iată că
a venit o schimbare, schimbare care a început mai bine de 30 de ani în urmă, deși la care ați contribuit. Deși să știi că tendința de a învăța, de a studia femeilor, de a cunoaște, cred că întotdeauna a existat, dar n-au fost încurajate. Poate ne povestiți un pic despre ceea ce afirmam mai înainte, cât de puternic era în urmă cu ani și cum s-au mai schimbat lucrurile acum? Cum vedeți disponibilitatea femeilor de a învăța și a familiilor să le susțină să învețe? Da. Așa cum am spus, dorința de a cunoaște, de a învăța, de a se instrui, eu cred că exista în fiecare femeie. Acum fiecare poate într-o anumită măsură și-o contura sau nu și-o contura, îi dădea curs sau nu. Sigur, contextul în care am trăit, să zic așa, prima parte a vieții, tinerețea, n-a fost unul în care am fost încurajate să o facem. Dar eu pe mine așa mă recunosc, toată viața am dorit. De exemplu, mi-aduc aminte cu ani mulți în urmă, invitam la mine la masă frații predicatori care veneau la biserică, la care ajungeam, că unii erau chemați în familia păstorului. Și îi chemam, îi slujeam, deci pregăteam masa, dar pe de altă parte, dorința din spate era să stau de vorbă cu ei mai mult, să descoper mai multe și sufeream pentru timpul ăla scurt în bucătărie, când trebuia să termin supa sau pireul de cartofi, să nu pierd discuția care se înfiripa în sufragerie. Deci cumva dorința asta eu o recunosc în mine din totdeauna. Când s-a deschis cumva o oportunitate, această oportunitate care a venit prin misionarele din cadrul organizației Be International, a fost un mare har pentru noi. A fost chiar un mare har când am fost invitată la primul grup de femei să studiem împreună Cuvântul lui Dumnezeu. Asta se întâmpla prin 85, deci sunt ceva ani de atunci. Și lucrurile s-au schimbat, aș putea spune, într-o mai mare măsură după schimbările care au avut loc în țară. Deci după 89, după 90 s-au schimbat, nu radical și nu peste noapte, dar s-au schimbat mult. Așa că acum tot mai multe femei și hrănesc această sete de cunoaștere și se creează contexte și avem posibilitatea să studiem și să creștem și... Pentru că ceea ce a schimbat viața mea a fost înțelegerea faptului că și noi femeile avem o contribuție de adus la zidirea împărăției lui Dumnezeu. Asta e până la urmă scopul pentru care slujim, să ne simțim parte la ceea ce Dumnezeu face în vremea asta și pentru că Dumnezeu ne-a hăruit și pe noi cu daruri și cu o chemare specifică, este esențial când ne înțelegem chemarea și ne punem umărul. Ce v-a ajutat să înțelegeți că și femeile au sau să vă convingeți că... Păi cuvântul lui Dumnezeu, deci nimic altceva. Deci studiindu-l și când citești și studiezi Corinteni 12 din prima epistolă, nu? Fiecăruia i s-a dat darul spre folosul altuia. Fiecăruia și toți suntem membri mădulare în trupul lui Hristos. Niciunde n-am găsit în Scriptură că ar fi numai bărbații sau numai bărbații primesc daruri. Vorbesc de înzestrările supranaturale ale Duhului Sfânt. Și ca mădular în trup, pentru că eu mă cred un mădular în trup 100%, Dumnezeu m-a investit, m-a capacitat cu daruri, cu abilități și sigur că o chemare în dreptul meu și fiecare dintre noi, orice femeie, chiar cât de simplă s-ar simți sau are ceva de, are o contribuție de adus zidirii trupului lui Hristos. Cum ați procedat înainte să înțelegeți versetul acesta și după? Ce au văzut cei din jur? Ce schimbare? Păi înainte nu știam, nici eu nu știam lucrurile astea, deci era și în mine această... Cum vă comportați atunci când nu știați? Deci era în mine această tendință de cunoaștere și de descoperire, dar nu știam, efectiv nu știam că în mod real chiar aș putea să fac ceva. După
ceva vreme după ce am studiat Cuvântul lui Dumnezeu în cadrul grupului mic și când misionarele, punându-ne Biblia în mână și analizând textele respective, pur și simplu Cuvântul lui Dumnezeu ne-a convins, fiecare aveți ceva de făcut. Acum ce urmează este să vă descoperiți darul. A fost o adevărată revelație când, sigur, printr-un curs, prin lecții predate, printr-un test făcut, prin sfaturi practice, cumva am fost forțate, dacă pot să zic așa, să căutăm să ne descoperim darul. Și după aceea au fost îndemnate prin temele de casă și exercițiile care le primeam să începem să ne exersăm darul. Și încet cu încet, este un proces. Dar ce s-a întâmplat după ce am fost convinsă că avem o chemare, după ce am fost convinsă, aș putea spune chiar convinsă, de darurile care Dumnezeu mi le-a dat, nu mai pot să stai liniștit, în sensul că nu mai pot să stai fără grijă în Sion, cum este cuvântul Domnului. Deci te simți responsabil, pentru că Dumnezeu ți-a dat un dar și El se așteaptă să-L descoperi și să-L folosești și să te bucuri de El. Și de aceea primești un cadou, nu? Deci, da. Pur și simplu, eu m-am simțit responsabilizată. E minunat când cineva, și sperăm tot mai multe femei și bărbați, să înțeleagă adevărul acesta, pentru că de fapt Dumnezeu ne dă nouă niște daruri ca să fim un cadou pentru biserică și pentru societate. Pentru că darul nu este pentru mine. Deci Pavel spune clar, darurile sunt în folosul altuia. Deci dacă Dumnezeu mi-a dat mie niște daruri, sunt pentru alții să beneficieze de ele și tot așa de bine eu să beneficiez de celelalte, de darurile celorlalți. Deci este, cum să zic, o frumusețe până la urmă de slujire în trupul lui Hristos, în care fiecare dă și primește. Așa este. Știu că o mare parte din activitatea de-a lungul anilor v-ați desfășurat-o în cadrul Fundației EBE România, Educație Biblică prin Extensie, unde sunteți coordonator al lucrării cu femeile. Povestiți-ne puțin despre Fundația EBE, despre această organizație cu care lucrați așa de intens. Fundația EBE, aș putea să zic că este o extensie a BIU-ului, a organizației BIU International, și s-a legalizat în 97, din câte mi-aduc eu aminte, ca o fundație românească și pentru ani de zile am lucrat ca parteneri cu BE International. Organizația Biblical Education by Extension, deci BEU, când a venit în țară, viziunea lor a fost una extraordinară și frumoasă și deosebită, în sensul că ei vizau echiparea de lideri slujitori multiplicatori. Și eu înțeles că rolul lor este să echipeze oameni, să echipeze lideri care să slujească și să preia această viziune și să fie o lucrare a noastră, a românilor. Și lucrul ăsta s-a întâmplat prin legalizarea Fundației EBE, când de fapt românii au preluat viziunea lor și au dus-o mai departe. Deci Fundația EBE este formată acum de lucrători români, lucrează interconfesional cu toate denominațiile și există un coordonator în lucrarea cu bărbații pentru fiecare denominație și este acest departament al lucrării cu femeile și departamentul cu femeile are specificul că noi lucrăm interdenominațional, deci lucrăm împreună. De la început BIU a avut această viziune de a implica femeia alături de bărbat. Sau poate chiar nu chiar de la început, ci imediat în primii ani de slujire, când au realizat următorul lucru. Bărbații slujeau în diferite domenii, după chemarea pe care o aveau, și femeia slujea acasă, bucătărie, copii, și doar îl ajuta pe soț să fie implicat. Partea și logistică sau a cenușăresei care era nevăzută. Da, deci în spate. Și știi ce au observat misionarii ăștia străini? Un lucru foarte interesant și, bine, el era, dar ei l-au observat, că în anumite contexte femeia obosea. Era atât de extenuată cu slujirea, cu copiii, cu casa, cu pregătit tot ce are nevoie soțul, că doar e chemat în lucrare și uneori se întâmpla că
erau frustrate și exprimau frustrarea, nemulțumirea și în loc să fie cele care să încurajeze implicarea soțului, au fost situații când, bombănind sau erau chiar ca și o piedică, o frână, dar care venea din frustrarea lor că nu mai făceau față. Da, nu mai făceau față. Și foarte interesant când Dumnezeu i-a călăuzit și a spus ceva trebuie să facem. Și a spus ce-ar fi dacă am face ceva cu femeile, să le cumva să le conștientizăm că pot să fie parte și la slujirea spirituală și pe soți să-i conștientizăm să și le ia ca și coechipiere și asta a fost un mare, mare ajutor când au observat lucrul ăsta și când au început să le pună în practică. Pentru că atunci când soția s-a simțit că este parte din lucrarea spirituală a soțului pe care o face, altfel a fost abordarea ei față de lucrare. Știi? Și asta a fost un mare câștig. N-au fost și efecte negative sau rezerve din partea unora care puteau să se gândească, bun, și acum cine să mai slujească în spate? Păi dacă... într-un fel, femeia n-a renunțat la slujirea ei de acasă, dar cum îmi place mie uneori să spun, nouă nu ne trebuie foarte mult, dar puținul acela de apreciere și de implicare, de credit pe care ți-l dă, știi? Adică nu sunt numai pentru acel gen de slujire. Pot să fiu și aici puțin parte din ce soțul meu face sau din, știi? Și asta le-a dat aripi, le-a dat curaj, le-a schimbat mentalitatea. Și nu-i tot una să un lucrător, un păstor, un indiferent ce chemare are bărbatul, să aibă o soție care se roagă pentru el, care îi stă în spate, care îl încurajează sau una care face lucrurile astea cu o atitudine descurajantă mai degrabă, știi? Da, deci ăsta a fost marele, zic eu, beneficiu al acelor observații pe care americanii le-au avut vis-a-vis de mentalitatea care era în România pe vremea aia. Ce observăm acum, că așa cum mai de mult rabinii deschideau școli pentru ucenicii lor, vechii greci, cei mai învățați, deschideau școli, iată că s-a deschis o școală pentru femei. Și chiar dumneavoastră ați fost cea care ați creat această oportunitate, sigur sub îngrijirea Fundației BI. Și aș vrea să ne vorbiți despre școala Priscila, pentru că anticipam la începutul emisiunii că vom vorbi despre femeile care învață. Dacă ar fi să spun cum am început sau cum mi-a venit gândul acesta, cred că ar trebui întâi să mă întorc în timp și să pun un context, să zic așa. Vezi tu, când am început lucrarea femeilor, deci ca urmare a acelei echipări pe care am primit-o de la misionarele care au venit prin BI, a fost un drum de pionierat. Am început să umblăm pe cărări neumblate, neștiute, n-am avut modele și ce învățasem de la ele era studiu biblic în grupul mic și au diferite materiale pe care le-am studiat. Și metoda lor de bază era grupul mic și credem și am preluat lucrul ăsta ca și a devenit metoda noastră, pentru că credem cu adevărat că în grupul mic se produce adevărata creștere în maturitate. Și viziunea lor era să ne determine și să facem și noi la rândul nostru același lucru ce ne învățau ele. Deci am început să lucrăm în grupe mici pentru ani de zile, grupe mici și iarăși grupe mici și la un moment dat s-au mulțit așa de mult. Solicitările erau așa de multiple din diferite locuri, călătoream din loc în loc să ajutăm și să conducem, să zic, grupe mici în diferite biserici, în diferite orașe și la un moment dat am simțit că nu mai putem să facem asta pentru că solicitările erau tot mai multe. Și am căutat pe Domnul și ne-am gândit cum putem rezolva problema asta. Pe de altă parte, vă întrerup un pic, cred că era și o bucurie sufletească mare, da, văzând cum a crescut lucrarea de la grupul mic în care v-ați întâlnit dumneavoastră exact, cu câteva exact americance, da, și câteva să femei din România. Să vezi că ajunge la 10, la 10 de grupe mici. A fost într-adevăr o satisfacție și aproape că nu te-ai așteptat într-un timp așa de scurt să se multiplice așa de multe. Și
ne-am rugat și am căutat pe Domnul și am zis, Doamne, ce să facem acum? Pentru că nevoia care am văzut-o a fost că era nevoie de femei echipate care să conducă grupele mici. Pentru că sunt anumite deprinderi de care avem nevoie în dinamica grupului mic. Și atunci Dumnezeu ne-a călăuzit spre următoarea soluție, să aducem femeile din mai multe locații, femei potențiale, femei care sunt disponibile, într-un singur loc și să le oferim echipare și antrenare ca ele să se întoarcă acasă, în bisericile lor, în orașele lor și să dezvolte propria lucrare. Principiul investește mult în puțin. Exact, ăsta este unul din motorile vieții mele, investește mult în puțin. Asta se întâmpla prin anii 2000, deci viziunea asta am primit-o în 99. În 2000-2003 a fost o perioadă când aproximativ 100 de femei au trecut prin programul acesta timp de 3 ani de zile. Și ce a urmat după, cu adevărat, este greu de spus, pentru că femeile s-au întors înapoi, zeci de mărturii de modul în care cuvântul lui Dumnezeu le-a schimbat viața. Deci ăsta e primul lucru care s-a întâmplat. Ceea ce predăm, de fapt, avem trei obiective: dobândire de cunoștințe, dezvoltarea caracterului și dezvoltare de deprinderi de slujire. Deci studiul cuvântului lui Dumnezeu nu te poate lăsa fără impact, adică ceva se vede. Deci, în primul rând, viața lor a fost schimbată, apoi au primit încredere în ele și au descoperit darurile, s-au întors înapoi și aș putea să spun că a urmat apoi o dezvoltare, o explozie, să zic așa, în diferite locuri s-a început lucrarea femeilor, pe lângă grupele mici în care ele studiau, pentru că asta a fost ceea ce am transmis mai departe, au început tot felul de întâlniri cu scop evanghelistic, conferințe locale, zonale, au început femeile să slujească conform darurilor, îngrijire de bolnavi, vizite în penitenciare, să scrie, deci pur și simplu acest segment care este atât de semnificativ în Biserica lui Hristos, 60-65% sunt femei din biserică, a început să se miște, aducându-și contribuția la edificarea bisericii. Și de-a lungul anilor s-a ridicat o nouă generație. La conferințele ce le aveam veneau mamele cu fetele lor, cu fiicele lor. Și la un moment dat am văzut nevoia să investim în această nouă generație care se ridică. Și am gândit un program pentru asta și sigur ce este adevărat este că de-a lungul anilor noi, cele care am început atunci în anii aceia să slujim, am crescut și noi, am mai învățat. Principiul lui Seneca, învățând pe alții, categoric, am câștigat experiență și ne-am propus ca acest program să fie la un alt standard. Dacă în anii aceia căutam să convingem femeile să vină la seminar și seminariile de pe vremea erau sponsorizate, deci nu le costa decât să vrea să vină timpul să învețe, ei, acum suntem selective deja pentru că grupul țintă este generația tânără și deja nu mai e nevoie să le convingem pe femei să vină, ci, așa cum spun, trebuie să găsim criterii să le selectăm. Și așa am început acest program Priscila, care, mă rog, îi zicem școala Priscila, dar de fapt este un program de echipare care merge pe 3 ani, în 6 module a câte o săptămână, când aducem femeile, le scoatem din contextul de acasă și creăm un context relațional inedit în care ele pot să crească și sunt expuse la experiența mai multor femei. Aveți acum o primă serie. Serie, da. Seria ține 2 ani? 3 ani. 3 ani. 3 ani. Da, așa. Din ce orașe din țară aveți studente sau școlărițe, ucenice? Cursante, ucenice, cursante, cum zici, da. Păi, mi-ar fi greu acum să fac o listă și să le nume pe toate. Avem 35 de fete înscrise. Am vrut să mențin grupul la 30, dar pur și simplu n-am putut să refuz dorința unora. Ce mă bucură foarte mult este că avem din Moldova, avem din Iași, din Botoșani și avem din Craiova, zone mai aride, din Craiova, Scornicești, Severin și apoi Alba Iulia, Sibiu, Cluj, Satu Mare, Baia Mare, Timișoara, din județul Arad. Deci sunt din centru-vest, aș putea să zic.
și puțin sud, Craiova și așa. Da. Cred că e o experiență deosebită să mergi la școală și să cunoști alte femei din alte colțuri ale țării cu care după aceea poți colabora, înveți din experiențele lor. Cred că doar acest lucru pe lângă cursuri e deja un plus. Da, deci pe lângă cursuri, ăsta este un mare beneficiu, expunerea la experiențele altora. Și fiind din diferite zone, fiecare cumva se confruntă cu alt gen de probleme și împărtășirea modului în care ele au depășit anumite probleme sau cum au rezolvat anumite situații le ajută pe celelalte. Deci ceea ce urmăresc este să se creeze acest context în care ele să-și împărtășească experiențele și le ajută tare, tare mult. Nu cresc unilateral, adică au un curs și un profesor, știi? Ele sunt expuse la o multitudine de experiențe. Deja ați zis un lucru care diferențiază școala Priscila de alte școli clasice unde ne-am putea înscrie, poate chiar alături de bărbați, să studiem Cuvântul lui Dumnezeu. Ce alte diferențe mai sunt și care e modul de desfășurare a activității la școala Priscila? Da, așa cum am spus, în primul rând, prin tot ce facem acolo, urmărim trei obiective. Cunoștințe, caracter, punem foarte mare accent pe dezvoltarea caracterului și dezvoltarea abilităților pentru slujire. Chiar unul din motorile noastre este să fii ceva înainte de a face ceva. Deci considerăm că a fi ceva, a fi o femeie de caracter, a dezvolta caracterul cristic în viață personală este vital, este esențial. De aceea punem foarte mare accent pe caracter. Apoi, vizând dezvoltarea abilităților, ceea ce a revoluționat viața noastră, în primul rând, a celor care slujim în școală, a fost când am înțeles principiile de educare ale adulților. Deci nu este o școală în care profesorul vine, predă și apoi urmează seminare, examen și alte cele, ci aplicăm principii de educare ale adulților care sunt diferite și încercăm să eliminăm distanța dintre cea care predă și cea care este în bancă. De fapt, prin ce facem, aplicăm pasajul acela din Tit 2. Pur și simplu, femeile în vârstă să le învețe pe cele tinere, repet, într-un context relațional inedit, în care ele se simt confortabil, în care nu venim de pe poziția expertului, ci încercăm să fim răspuns la nevoile lor reale și să ne alăturăm lor în acest proces de învățare. Asta aș putea să spun că ar fi ceva specific și specific și ce o face diferită, mă gândesc că este exact această metodă a grupelor mici, a deprinderilor de a facilita dezbatele din grup mic, nu a expunerilor sau nu numai a expunerilor. Sigur că expunerea își are locul ei și nu o reducem sau nu o excludem, dar focusul este pe dezbaterile în grupul mic. Ați subliniat că puneți mare accent pe dezvoltarea caracterului. Este un lucru foarte important, consider, deoarece cred că prin transformarea noastră lăuntrică, de fapt, așa vine împărăția lui Dumnezeu în societate. Pentru că dacă ne rugăm, facă-se voia ta și vie împărăția ta, exact, și ne gândim că undeva în centrul orașului sau în locurile pe unde trece multă lume se va întâmpla ceva, va fi ceva diferit într-o zi, este greșit, pentru că e important ca noi să ne rugăm după aceea prin faptele noastre, prin vorbele noastre, cu aceleași cuvinte. Se poate întâmpla să ne rugăm și vie împărăția ta și să facem ceva care, de fapt, e contrar principiilor împărăției. Deci eu cred din toată inima mea că ceea ce suntem va transforma lumea, nu ceea ce facem. Este important ce facem, dar ceea ce facem să fie o rezultată a ceea ce suntem. Este. Și chiar dacă vezi tu că sunt diferite slujiri și femeile au acest dar prin vocația noastră, că suntem femei, darul milei, darul ajutorării, și atunci cumva te găsești foarte bine acolo, mergi să vizitezi un bolnav sau mergi să asiști un orfan sau la orfelinate să slujești în tot felul. Deci cumva faptul că suntem emoționale și așa, ne găsim foarte bine locul acolo. Eu personal cred că și asemenea slujiri trebuie
făcute în maturitate. Pentru că dacă nu le faci într-o atitudine corectă, dacă nu le faci, cum să zic, ca un rezultat a chipului lui Hristos în noi, nu își vor atinge scopul. De aceea punem mare accent pe caracter și... Cunoscându-vă, am mare încredere în impactul care le vor avea cursantele de la școala Priscila în societate și cred că nu neapărat, adică cu siguranță și prin ce vor spune, dar prin felul lor de viață, pentru că lumea se uită la noi, cum te înțelegi cu soțul, cum gestionezi problemele de la criza adolescenței copiilor, cum te raportezi la conflictele din biserică, de la locul de muncă exact. Așa, și cred că încărcătura aceasta care le-o transmiteți va fi de mare folos pentru schimbarea societății. Da. De ce s-a numit Priscila? Da, deși primul gând a fost, pentru că viziunea este extrasă din 2 Timotei 2 cu 2, mă gândeam la Timotei și nici nu știu să-ți spun cum, dar noi avem și revista Priscila și Priscila din Biblie, soția lui Aquila, a fost mereu o femeie la care noi ne raportam. De fapt, este o femeie care împlinește într-un fel sau nu ea împlinește, ce fapt noi ne-am inspirat din modelul ei, împlinește această viziune de a face echipă cu soțul, de a fi implicată. A fost o făcătoare de ucenici, sigur, a fost o bună învățătoare, pe de altă parte a slujit cu darul de ospitalitate și alte cele. Deci este o femeie spre care tindem și vrem să transmitem femeilor modelul acesta. Și are legătură și cu revista Priscila, da? De acolo ne-am inspirat și cu revista Priscila, da. Câți ani face revista Priscila acum? În 99 am început, deci 15 ani. Mulți da. Înainte. Mulțumesc. Este și asta un proiect care l-ați pionierat, a fost prima revistă românească scrisă de românce, care a pornit acum 15 ani. Felicitări, da, și mulțumesc. Pentru... Asta și... datorită echipei pe care Domnul mi-a dat-o, pentru că lucrez cu femei minunate și împreună cu facem siguranță. Lucrarea. Împreună facem revista, împreună facem școala, pentru că am înțeles ce importanță are să lucrez împreună cu Cu siguranță alții. Liderul este un dar pentru echipă și echipa este un dar pentru lider. Se poate una fără alta. Să revenim la școala Priscila și să intrăm un pic în cursuri. Cu siguranță cei ce ne urmăresc vor fi curioși să afle dar care sunt manualele, care sunt tematicile care se studiază acolo. Da. Aș putea enumera câteva dintre materialele pe care le-am ales să le studiem, care să împlinească și să ne ajute să ne atingem obiectivele. Avem un curs de viață creștină care pune bazele umblării cu Domnul, despre baza mântuirii, despre ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi, ce deja a făcut, da? Apoi responsabilitatea noastră, partea noastră în acest proces, relația cu Dumnezeu prin cuvânt, prin rugăciune. Aici încercăm să le ajutăm să-și formeze deprinderea de a avea un timp devoțional cu Domnul, prin cuvânt, prin rugăciune, studierea cuvântului într-o atitudine devoțională. Să fii bun ispravnic al tuturor darurilor pe care Dumnezeu ni le dă, a timpului, a bunurilor. Avea o atitudine corectă față de dramele care le trăim, deci suferințe și slujire. Deci cursul ăsta cuprinde aceste elemente, aceste domenii de umblare practică cu Dumnezeu. Și femeile primesc cursul înainte a întâlnirii, ele trebuie să vină la seminar cu acest curs învățat, să zic așa, parcurs, cu toate temele făcute, cu toate exercițiile făcute, și când ne întâlnim, așa cum am zis că metoda de bază e grupul mic, ne împărțim pe grupe mici și dezbatem lecțiile. Un curs special pe care îl avem și asupra căruia ne focalizăm este exact acesta, care ține de dezvoltarea deprinderilor, cum să conduci un grup mic, cum învață adulții, cum am zis, este acest manual a facilitatorului, care este o mare binecuvântare pentru noi în vremea asta. Și se predă teoria,
cât se predă și imediat creăm contextul de aplicare. Ne împărțim pe grupe mici și ele ce au învățat trebuie să aplice în grupul mic. Sigur că întâi fetele din echipa cu care lucrez conducem ca model o lecție, două, ca ele să vadă și ne rotim ca ele să fie expuse la experiența fiecăreia dintre noi, pentru că fiecare este până la urmă o individualitate și cum conduc eu nu conduce cealaltă și atunci le dăm șansa să se îmbogățească din... Să vadă mai multe stiluri. Da. Și după aceea le trimitem să-și pregătească propria lecție și vor conduce ele. Absolut fiecare trebuie să facă lucrul ăsta și este fantastic câtă încredere primesc în ele. Pentru că e una să predai în fața la 30 de femei și fiecare înțelege cât vrea, dar când le pui numai 5-6 femei în grup și când încep să interrelaționeze, se cunosc mai bine, se aud experiența celeilalte și primesc încredere pentru că niciuna nu scapă să nu conducă și este un context în care învățăm împreună și se descoperă și Este fantastic, eu sunt tare, tare încurajată. Chiar dacă la început femeile unele au fost speriate, pentru că a fost prima experiență, pentru multe este prima experiență de grup mic. După ce le-ai văzut după 2-3 zile înflorind și povestind cu atâta entuziasm despre experiența lor și au gustat ce fain e până la urmă să faci o lecție și să conduci un grup, ești tare încurajat. Eu deci, deja sunt și vreau să mă înscriu la școală, așa după cum povestiți, da. Foarte cum am încurajator. Da, mulțumesc! Cum am îmbinat lucrurile ca să atingem toate obiectivele, de exemplu, la acest curs de cum să conduci un grup mic și manualul facilitatorului care merg mână în mână, materialul pe care să aplice principiile de conducere este unul pe care vizează caracterul. Am ales Practicarea Evlaviei, o carte excepțională de caracter creștin. Cu dublu scop, să dobândească din conținutul manualului și să-și dezvolte deprinderile de a conduce. Și atunci fiecare a avut de pregătit o lecție din Practicarea Evlaviei, care este, descrie roada Duhului, deci roada Duhului care practic este caracterul creștin. Și în felul ăsta dobândim deprinderi, cunoștința care aplicată produce caracter creștin. Și nu știi care-i, când le auzeai mărturiile, nu știai care dintre ele a avut impactul mai mare, pentru că erau încântate când descopereau principiile de conducere, dar erau și mai încântate când descopereau, vai, cum e să ai roada Duhului dezvoltată în tine. Și în felul ăsta ele se îmbină, nu poți să zici că sunt izolate și acum urmărim obiectivul 1 sau obiectivul 2, ci prin tot ce facem urmărim astea tot timpul. Un alt curs este chiar ce urmează în toamna asta și la care chiar te invit, este cum să studiem Biblia, Rodica. Primetoda inductivă, pentru că vrem să le ajutăm să se hrănească singure din cuvânt. Este un curs mai dificil, deci probabil că prima zi vor fi speriate, dar eu sunt sigură că la sfârșitul săptămânii vor fi încântate din experiența anilor dinainte, pot să spun asta, cum să studiez Biblia prin metoda inductivă. Apoi avem un curs care vizează autocunoașterea, dobândirea unei inimi înțelepte se numește, este să te descoperi pe tine de modul în care Dumnezeu ne-a creat, capacitățile care le-a pus în noi, ca apoi să poți da o consiliere primară, să zic așa, să poți ajuta alte femei care trec prin situații dificile, pentru că astea sunt la tot pasul și nu poți să ajuți pe alții până nu te cunoști pe tine. Da? Și bineînțeles, învățătură ce vizează rolul nostru în familie, de soție, de cum să ne creștem copiii. Deci în mare cam în jurul acestor materiale ne petrecem cei 3 ani. Care e cursul dumneavoastră preferat? Mi-e greu să-ți spun. Viața creștină îmi place foarte mult pentru că vizează umblarea ta cu Domnul. E pe manualul de la BI, Viața creștină? Este manualul de la BI, dar este într-o formă reformulată, mai accesibilă. Este o variantă care încă nu s-a tipărit, dar îl folosim la femei.
nu e așa stufos ca și cel de la BI, dar în mare sunt aceleași lecții. Deci aș putea să-ți spun că ăsta este așa unul care mi-e foarte aproape de inimă, dobândirea unei inimi înțelepte și, bineînțeles, manualul facilitatorului, deci cum să conduci un grup mic care... Care a apărut anul trecut, este ultimul manual. Manualul facilitatorului, da, numai că eu l-am parcurs cu mulți ani în urmă cu americancele în forma lui originală și de atunci mi-a schimbat destul de mult abordarea. E un curs foarte bun, adică principiile din curs. Da. Sigur, e foarte motivant pentru cei ce ne urmăresc să se înscrie la o astfel de școală și cred că ar vrea să afle cine poate să devină cursant, cursantă. Da. Programul nostru se adresează oricărei femei, bineînțeles, disponibile să învețe. Sigur că grupul țintă sunt cele mai tinere, deci asta n-am fixat o anumită limită de vârstă, pentru că de la caz la caz, să zic așa, discutăm cu fiecare, dar grupul țintă sunt cele mai tinere, să zicem 30, 35, 40, deși avem și mai tinere de 30. Să aibă acordul soțului, deci lucrăm într-un fel sub autoritate, deci în primul rând să aibă acordul soțului și recomandarea scrisă a păstorului sau a liderului spiritual, a prezbiterului de la caz la caz, pentru că, așa cum am spus, lucrăm, ca lucrarea femeilor, lucrăm, cel puțin eu sunt foarte dedicat acestei valori, acestui principiu de a lucra sub autoritate. Și vrem recomandarea păstorului, pentru că vrem ca păstorii să știe că fetele astea vin la școală sau am situații în care păstorii au trimis anumite femei. Aveți și situații în care ar fi dorit să vină și n-au fost... O situație am avut de genul ăsta, da, deci asta este. Și până nu-și rezolvă această problemă, nu trecem peste. Pentru că ne așteptăm că atunci când ele se întorc înapoi, păstorul să le permită să slujească și să aplice ceea ce au învățat. Deci asta este o condiție, să zic așa, majoră: acordul soțului, recomandarea păstorului, disponibilitatea pentru a învăța și, bineînțeles, să-și suporte cheltuielile financiare, care nu sunt puține, ce țin de transport, casă, masă, unde suntem cazate, organizare, deci nu se percepe o anumită taxă în plus, ci doar ce se consumă, să zic așa. Da. Și, într-un fel, promisiunea că este disponibilă să transmită mai departe ce a primit. Ați avut anumite situații în care, datorită viziunii în anumite zone, femeile să fie oprite să se implice sau să participe la astfel de cursuri de către conducerea bisericii, care ar interpreta femeia să nu învețe pe alții într-un mod mai vehement? Sigur că sunt situații în care anumiți frați păstori nu sunt deschiși pentru asta. Deci, repet, numai acolo unde sunt deschiși, există deschidere, nu forțăm, nu intrăm pe ușa din spate, să zic așa. Deci eu personal chiar cred într-o slujire a femeilor sub autoritatea bisericii locale. Și pentru că există atâtea solicitări în zone unde există deschidere, nici nu prea ne preocupăm de zonele unde deocamdată nu există deschidere. Adică nu, scopul nostru nu e să-i convingem la acest lucru, pentru că, repet, sunt multe, multe, multe locuri, locații, biserici în care există deschidere și noi nu avem resurse să le oferim. Corect. Deci eu cred, dacă pot să mai completez ceva, dacă ăsta e contextul, cred cu adevărat într-o lucrare a femeilor care să fie o binecuvântare pentru biserica locală, este acea lucrare care este acceptată și suportată de conducerea bisericii. Adică ceea ce femeile fac într-o anumită biserică trebuie să se alinieze viziunii bisericii, trebuie să își aducă contribuția la împlinirea viziunii bisericii și nu să fie o lucrare paralelă.
așa cum este și numele Priscila, Priscila activa lângă soțul ei, lângă Aquila, nu avea fiecare, da. Peste tot, da. În Biblie se vorbește de Aquila și Priscila și foarte frumos modelul biblic pe care l-ați ales. Care este viziunea? Cum vedeți dezvoltată această lucrare peste 10 ani, de exemplu? Dacă e să mă gândesc sau să articulez viziunea programului nostru, este să, cum să zic eu, îmi doresc așa de mult să avem femei mature, femei echipate, care să dezvolte o lucrare de ucenicizare, o proprie lucrare de ucenicizare, începând în primul rând din casele lor, care să aibă impact asupra tuturor relațiilor în care sunt implicate, respectiv în biserica locală sau în zonă sau... Cred că avem nevoie, deci, de maturitate și de echipare. Acum, dacă e să mă gândesc cum o văd, sigur că declarațiile care le fac, le fac prin credință, sau afirmațiile care le fac, le fac prin credință, pentru că nu e ușor să te gândești doar ce ai început un program, cum va arăta peste 10 ani. Deși aveți experiența revistei Priscila, care a făcut 15 ani, da, și îi dorim mulți înainte. Mulțumesc! Dar vezi tu, fiecare lucru e diferit și te gândești acum, asta e ceva diferit, oare cum se va dezvolta? Dar ne gândim că este ceva necesar. Dar ce pot să spun este că eu îl văd ca un program care se va dezvolta nu într-o anumită locație, cum ne întâlnim acum și aducem femei din toată țara, și se va dezvolta în multe alte locații. Adică personal mă aștept ca aceste femei, poate nu imediat după ce termină, poate că va termina și seria a doua, poate și a treia, se întorc înapoi în orașele lor, în bisericele lor, se vor mobiliza și vor începe în biserica lor sau în orașul lor sau în zona lor, pot să fie programe care se cuprind o anumită zonă, propriile programe de echipare. Îl văd așa ca un bulgăre de zăpadă care îi dai drumul de sus, de pe un deal și se rostogolește, multiplicându-se și ajungând în toate colțurile țării. De ce nu? Sigur că e o afirmație îndrăzneață, zic eu, dar așa cum zici, uitându-mă la ceea ce Domnul a făcut de-a lungul anilor, am curaj să fac afirmația asta în viitor. Și dacă mai avem timp, aș vrea să împărtășesc o chestiune interesantă. Vara asta mi-am propus să-mi fac ordine în bibliotecă și am luat carte cu carte și dosar cu dosar și documente și hârtii și să văd fiecare ce conține și să le pun în ordine. N-am terminat încă, vreau să-ți spun. Nu s-a terminat nici vara de altfel, dar la un moment dat mi-am găsit agendele din 90, dinainte, de după, și ce am găsit într-o agendă? Schița primei întâlniri de femei care am avut-o în biserica în care eram atunci, din februarie 92. Am citit și am fost atât de surprinsă și atât de atinsă de ceea ce am pus pe hârtie atunci, pentru că, na, noi așa lucrăm, ne punem totul pe hârtie. Și repet, era prima întâlnire de femei din biserica locală în care eram, în ultima săptămână din februarie 92. În aceeași săptămână, prietena mea, Angela, a început întâlnirea cu femeile în biserica în care ea era. Deci sunt primele întâlniri de femei de care eu știu, organizate de noi, cel puțin din Timișoara. Și în cuvântul de deschidere al întâlnirii, le încurajam pe femei că tocmai suntem aici ca să împlinim porunca din Tit 2, să ne învățăm unele pe altele, și i-am spus, eu sunt convinsă că după un șir de întâlniri, noi, dacă vom aplica ceea ce învățăm, vom fi mai bune soții, mai bune mame, mai bune surori în biserică. Și la un moment a făcut afirmația că aceste întâlniri, eu sunt sigură că se vor multiplica, se vor extinde și vor cuprinde întreaga țară, și am zis, prin credință văd femei care se ridică în puterea Duhului Sfânt, în puterea lui Dumnezeu, care își vor descoperi darul, care vor sluji altor femei, care vor duce Evanghelia unde nu este cunoscută, care vor sluji în închisori, care vor încuraja alte femei să trăiască vieți pentru gloria lui Dumnezeu. Când am citit, deci acum când am citit ce am scris, atunci am zis, Doamne, sunt sigură și n-am avut nicio idee despre cum aceste lucruri se vor întâmpla. Ați știut că aveați și darul profetic.
Nu, n-am știut și nici acum nu sunt sigură dacă l-am. Și ceea ce n-aveam nicio idee... Dar era... a fost ca o profeție, acea introducere. A fost sau... o mărturisire în credință. Zii profeție, cum zici tu? Dar știi ce este cel mai interesant lucru? Nu aveam nicio idee și nici nu mă gândeam că personal voi fi implicată în acest proces de dezvoltare. Și gândindu-mă la lucrurile astea și uitându-mă ce s-a întâmplat de atunci încoace, de modul în care Dumnezeu a pur și simplu a intervenit și a lucrat în viața noastră, a lucrat în noi, prin noi, printre noi, sigur că acum îndrăznesc să fac afirmații de genul ăsta. Cred cu adevărat că acest program, hai să-i zicem școală, program de echipare al femeilor se va extinde și va cuprinde multe, multe zone. Și din nou, cum îmi place mie să spun, și sunt legată de versetul ăla, pentru că vorbește despre femei până la urmă, femeile aducătoare de vești bune, și aș adăuga, femeile mature, care trăiesc vieți pentru gloria lui Dumnezeu, cred că vor fi o mare oștire în țara asta și își vor aduce contribuția la extinderea împărăției lui Dumnezeu, pentru că până la urmă ăsta e scopul, extinderea împărăției lui Dumnezeu, înțelegându-ne locul, rolul și făcându-ne lucrarea, să zic așa, cu lepădare de sine, cu smerenie, cu supunere, și Dumnezeu va fi proslăvit prin tot ce facem. Așa să fie. Vă mulțumim și vă dorim multă putere, multă credință și multe proiecte frumoase, ca și cele despre care mulțumesc, am vorbit. Mulțumesc! Și multă sănătate! Am nevoie! Mulțumesc, Rodica, mulțumesc! Dragi prieteni, este momentul să ne luăm rămas bun. N-aș mai vrea să adaug nimic la cele ascultate de la invitata noastră, doamna Lidia Șchiopu, cu ocazia acestei emisiuni, doar că noi simțim că România se ridică și România se ridică tot mai mult cu cât copiii lui Dumnezeu sunt gata să își asume rolul pentru familie, pentru biserică și pentru societate, să răspândească lumina puternică și să aducă prezența lui Dumnezeu în generația aceasta. Să fiți binecuvântați și vă așteptăm să ne urmăriți din nou peste o săptămână. La revedere! O emisiune sponsorizată de Matero.